Salutare, bine v-am găsit la un episod de România. Sper să nu mă spui atât de tare. Ne vom juca Granny astăzi. Am jucat așa normal, și am început să juca distracția. Ziua 1 și am început. Ne-am trezit. Eu nu am mai jucat jocul ăsta, dacă vreți. Vine tante. Hai bre, ce faci bre? Salutare, tanti. Ce sunet. Îmi place. Am venit o de Vine. Eu stau să-l joc mai mult cu prietenii. Ce poți face tu? Vine. Mamă, baba. Tante, baba. Din Galați. Ziua 2. Ne-am trezit. Nu știu cum să scriu. Numai bine jucăm Roblox. Hai pe Roblox. Nu-mi place jocul ăsta. Nu-mi place asta chiar deloc. Nu-mi place Granny. Haideți pe Roblox, da. Să jucăm ceva, că nu pot face un live atât de scurt. Ce să jucăm? Să las așa video clipul. Îmi cer scuze.